Poți primi aplauze oriunde în lumea asta, dar parcă acasă e totul mai frumos. Ei bine, eu am să mă dau puțin în fața scenei, pentru că din nou pe scenă vor urca fluierași extraordinari pentru dumneavoastră să vă cânte și să vă încânte așa cum știu ei cel mai bine. Sunt fluierașii de la Merișani, pe care mi-aș dori să-i aplaudăm din tot sufletul. Și știți de ce? Pentru că cam de un an de zile s-a înființat acest grup frumos de fluierași. Nu au foarte mulți ani în spate ca alte ansambluri și grupuri vocale. Nu au reușit să meargă în întreaga țară să cânte oamenilor din suflet, însă atât cât s-a putut în această perioadă scurtă, într-un an de zile, au venit cu premiul 1 și așa, cel mai slab, premiul 2. Eu zic că merită să-i aplaudăm din tot sufletul. Sunt elevi ai școlii gimnaziale numărul 2 din Merișani, Dobrotești, de aici, de la dumneavoastră. Parteneri ai grupului de acțiune locală GAL, Câmpia Burnazului, susținuți de către președintele Departamentului de Cultură, Gabriel Dumitrescu. Încă o dată mulțumim, Gabriel, mulțumim pentru toată activitatea frumoasă, peste cei 170 de membri, și să dea Dumnezeu la anul să ne întâlnim și să fie dublu numărul membrilor în ceea ce privește cultura noastră românească tradițională. Mulțumim oamenilor cu suflet bun și mulțumim părinților, pentru că noi știm câte eforturi se fac din partea părinților pentru a merge la repetiții, pentru orele de muncă, acolo unde ei merg, poate pentru un spectacol de un sfert de oră pe scenă sau 20 de minute. Sunt ore de muncă, sunt oameni minunați în spate și când spun oameni minunați, mă refer și la coordonatorii acestui grup de fluierași. Adriana Istrate, din tot sufletul să o aplaudăm, și Gheorghiu Sotir! Ei bine, dragii mei, astăzi aici live un recital extraordinar de fluierașii dumneavoastră. Multe aplauze, multe chiuituri și să continuăm petrecerea la Dobrotești, cum numai dumneavoastră știți să o faceți, cu chiuot, cu voie bună, cu aplauze, iar ei cântând cel mai și cel mai bine pentru locul întâi, pentru că își merită locul acolo unde se află. Thank you.
mulțumim! Vă mulțumim din suflet, ați fost minunați! Ați fost minunați! Aplauzele noastre! Ei bine, dragii mei, se pare că vremea nu știu cât o să țină cu noi, dacă va începe ploaia și vom fi nevoiți să oprim un pic spectacolul. Eu sper să treacă repede acest nor și să putem continua aici petrecerea la dumneavoastră, pentru că avem surprize frumoase și mai cu seamă că toți sunt ai dumneavoastră de aici, pe care îi cunoașteți, îndrăgiți, și de fiecare dată vă bucurați de cântecele lor minunate. Să-i aplaudăm încă o dată pe copii, pe cei care au deschis programul nostru, prima parte a spectacolului nostru.